Salutare, astăzi ca bine ești. Aici am suntem la mapa aceasta. Să încercăm. Este care am eu și ce nu știe și mor. E ai. După ce vedeți, aceia sunt materiale băieți trebuie să chine eu, jambor, și nu s-a adăugat deja că luați jocul live. Dacă aveți voi, bravo, dar dacă nu aveți voi, dacă să-l cumpărați, dacă să-l luați cel live, o să aveți acest site points. Uitați, mie pare că bine, pentru mine că pentru că nu eu așa de pro la mape atât de urene. Azi la alții văd cum fac chestia aceasta, dar eu Rafael, da. Le Rafael, el a ajuns la Teatru Frank. Dar până ne învățesc că pot să arăt. Vorbesc să ia. Rafael. Grazie, am intrat. Și o să fac și promovări, nu să abonez, promovări nu cer bani. Aveți și mai promovare. Și vreau să mai abonez. Eu la Warcraft, cine s-a uitat sau cineva, eu ce te nu mare lucru sau eu la seria de Warcraft am început, dar o să continui mai târziu seria de Warcraft, pentru că o să fiu, o să întreab și multe lucruri se întâmplă. Deci, o să închei după ce încep. Nu încep. Știu că e foarte scurt clipul. Deci, cum am făcut astăzi, eu am văzut, eu nu joacă și până data viitoare, bye bye. Și un rest, de fapt, încă nu închei. Vă mulțumesc dacă aveți acolo.